Sunt foarte bucuroasă că am accesat fonduri europene și am obținut unul dintre proiectele cu o capacitate financiară foarte mare. În sensul acesta am venit în sprijinul la 450 de oameni care nu au un loc de muncă, iar pe orizontală chiar în sprijinul la 500 de persoane, pentru că mai sunt și celelalte servicii implicate în acest proiect, cum ar fi serviciile de formatare profesională, consiliere și informare profesională. Și să sperăm că vom ajunge la final cu bine. Este o gură de oxigen în plină criză mondială. Cine mai puteți să ne mai spuneți legat de cum s-au înscris oamenii? Au fost atrași de acest proiect? Este un proiect dedicat foștilor salariați de la Arpechim și Olchim, un proiect pe fostele zone industrializate, dar pe lângă aceștia am mai cooptat oameni și din alte structuri, deoarece avem indicatori și cu tineri și combinatul știți bine că nu am mai făcut angajări. Și persoane cu carnet de șomaj. Un proiect important pentru noi. Este foarte greu să duci la capăt un proiect de 1.300.000 de euro, dar implică foarte multă seriozitate și aș vrea să mulțumesc foarte mult colegilor din echipa de la București, cât și cei de la Pitești, care până la ora actuală au făcut un voluntariat fără niciun fel de lipsă de implicare. Deci de 6 luni de zile noi lucrăm pe acest proiect și sperăm ca toți cursanții să vină și să-și onoreze contractele semnate, pentru că este păcat să pierdem acești bani și posibilitatea de a se recalifica într-o altă meserie. S-au înscris și tineri? S-au înscris tineri, este un grup țintă, 35 de tineri, oameni până la vârsta de 64 de ani, din toate sferele, oameni fără locuri de muncă și șomeri. A spus că s-a vizat în primul rând foștii muncitori de la Arpechim. Au putut să se înscrie și rudele acestora și... S-au înscris oameni din toate zonele, din toate sferele și cu meserii diverse care nu au mai avut locuri de muncă în funcție de grupul țintă, care este destul de strict definit. Câte cursuri și ce au constat aceste cursuri? Cred că 8 cursuri o lăsăm tot pe doamna Dorina Roșu să vă spună. Ea este asistent manager pe acest proiect. Sunt 8 cursuri de recalificare, operator prelucrare, introducere, validare date, administrator imobile, comerciant vânzări mărfuri alimentare, lăcătuș mecanic, tâmplar universal. Voi începe prin a mă prezenta. Mă numesc Raluca Monac, sunt responsabilă de comunicare în cadrul acestui proiect. Iar în ordinea în care suntem așezați, vă prezint pe doamna Carla Sandu, este reprezentant legal al societății partenere 1 a proiectului și managerul proiectului de asemenea, doamna Georgeta Roșu, director executiv al Asociației Justiție până la capăt și asistent manager, domnul Adrian Măghinici, este președinte al Asociației Justiție până la capăt, doamna Mihaela Rădulescu, reprezentant legal al Societății Partenere 2 a proiectului. Proiectul se numește Recalificarea, o șansă pentru viitor în fostele zone industrializate. Este un proiect cofinanțat prin programul operațional sectorial Dezvoltarea resurselor umane 2007-2013, axa prioritară 5, promovarea măsurilor active de ocupare, domeniul major de intervenție 5.1, dezvoltarea și implementarea măsurilor active de ocupare. Măsuri active de ocupare pentru fostele zone industrializate. Proiectul se derulează în parteneriat, așa cum ați observat, am prezentat și reprezentanții legale al partenerilor, dar beneficiarul este Fundația Asociația Justiție până la capăt. Partenerul 1 este SC CNC Group SRL, iar al doilea partener este SC Format Hexagon SRL. Valoarea totală a proiectului este de 6.112.890 lei, iar finanțarea nerambursabilă este în valoare de 5.990.632,20 lei. Proiectul se desfășoară în regiunile Sud-Muntenia și Sud-Vest Oltenia și având ca obiective specifice să mărească oportunitățile de integrare, reintegrare pe piața muncii și
și să faciliteze accesul la informare și consiliere profesională și plasare pe piața muncii a unui număr de 139 de șomeri de lungă durată și 311 persoane aflate în căutarea unui loc de muncă. Grupul țintă al proiectului este format din 450 de persoane, iar cursurile se vor derula în Pitești și Râmnicu Vâlcea. Va avea mai multe etape, respectiv sesiunea de informare și consiliere profesională, cursuri de formare profesională și sesiunea de plasare pe piața muncii. Bineînțeles că participanților le sunt acordate facilități, iar acestea vor fi o subvenție în valoare de 7.200 lei pentru fiecare participant la absolvirea cursurilor de formare profesională, decontarea abonamentului lunar de transport, o masă caldă pe zi și suportul de curs. Persoanele din grupul țintă vor fi certificate în următoarele meserii: operator introducere, validare și prelucrare date, administrator imobile, îngrijitor bolnav la domiciliu, comerciant vânzător mărfuri alimentare, lăcătuș mecanic de întreținere și reparații universale, electrician construcții, tâmplar universal, lucrător în tricotaje confecții. Proiectul urmărește următorii indicatori. Vom începe cu numărul de participanți la instruire și acces pe piața muncii, care este 450, așa cum am menționat și mai devreme, dintre care 139 sunt șomeri de lungă durată, dintre care 73 de femei și 35 de tineri. Sunt prezenți în bătăliile noastre, nu am zis Cătălin Constantinescu, nu Cătălin Constantinescu, Rădulescu, mulțumesc foarte mult și lui și mulțumesc și celorlalți oameni care sunt prezenți în sală. Vreau să mulțumesc domnului director Popescu, care ne-a primit în această sală și am mai avut și alte activități. Domnului deputat, vreau să-i mulțumesc, Radu Vasilică, care se uită la noi și e prezent. Și în ceea ce privește domnul Tecău, au fost la toate bătăliile, în ghilimele, purtate de noi pentru a ajunge la semnarea acestui proiect. Aștept să ne dea încă un ajutor pe care îl cerem în parteneriat cu faimosul 2%. Și are dreptate domnul aici când se referă la luptă. Chiar ne-am implicat și a trebuit să depunem eforturi, inteligență și energie pentru proiectul acesta. Deputatul Rădulescu are și inițiativă și spirit de atac și a fost în permanență motorul acestei inițiative. Acum trebuie să recunosc că inițiativa a venit din partea premierului. Și lucrul acesta trebuie să-l spunem. O discuție care a fost la început într-un grup restrâns, s-a dezvoltat și am putut să o amplificăm astfel încât să reușim să asigurăm finanțarea acestui proiect. Mai sunt câțiva pași de îndeplinit. Noi trebuie să apărăm partenerii în acest proiect pentru a putea susține finanțarea. Și am spus toate aceste lucruri, documentațiile și aprobările trebuie susținute și vă aștept să veniți cu toate documentele. Eu cred că este un model de a putea rezolva o anumită problemă socială într-un domeniu sau într-un sector economic care a fost afectat în această perioadă. Și din astfel de proiecte putem învăța. Din punct de vedere al Consiliului Județean Argeș, susțin și încă o dată precizez că suntem alături de acest proiect, pentru că titlul de aici de sus, care este scris cu roșu, este cel mai important. Investește în oameni. Mie mi se pare lucrul care definește acest proiect și care poate mobiliza la acțiune. Mi-ar plăcea să văd mai puțin încrâncenare în rândul grupului de inițiativă. Să fiți mult mai înțelepți, mult mai organizați și mult mai înțelegători. Și vreau să contați pe noi în permanență că vom fi alături de dumneavoastră. Salut și Inspectoratul Școlar, pe doamna inspector general adjunct și mă bucur că este alături de noi
și putem să dezvoltăm astfel de proiecte, mi-ar plăcea să facem aceeași echipă pentru toate proiectele care se derulează în ARCI și să putem să le vedem finalizate și inițiate. Cred că este un punct de plecare. Și atunci când ne ajunge cuțitul la os, știm să ne mobilizăm și să ne comportăm astfel încât să putem susține toți cu o singură voce interesele cetățenilor și județului. Mă gândeam săptămâna trecută, am văzut un film care se numește House of Cards, pe care vi-l recomand, un serial foarte bun, și în care un congresman american, la un moment dat, trebuia să ia o decizie care era vitală în congres, dar foarte grea pentru el. Pentru că era congresman într-o zonă în care era un șantier naval. Și șantierul naval, conform directivelor care erau acolo în congres, trebuia ca să fie închis. Și vreo 10.000 de oameni își pierdeau locurile de muncă. Și el, care provenea din rândul oamenilor din șantierul naval, trebuia să meargă să le spună oamenilor care l-au trimis acolo că trebuie să își piardă locurile de muncă. Și atunci a făcut exact ce am făcut noi, s-a dus acolo și le-a spus: și dacă m-aș lupta pentru voi, mai bine îmi dau demisia din congres, n-am nicio soluție ca să opresc închiderea șantierului naval pentru că nu mai este competitiv, dar pot să vă asigur că 5.000 dintre voi, din cei 10.000, puteți să intrați într-o reconversie profesională și să vă găsiți, să vă ajutăm ca să vă angajăm în alte locuri. Ceea ce am făcut noi, împreună toată echipa asta, și asta e bine că domnul președinte a spus foarte bine, domnul Tecău, ar trebui să fi început să-i mulțumim în primul rând premierului nostru, domnul președinte al partidului nostru și premierul României, Victor Ponta, care a demonstrat încă o dată că s-a plecat asupra problemelor oamenilor. Dacă alții nu au interesat și au ajuns ca pe chimul nostru să se aleagă praful de el și oamenii să își piardă locurile de muncă, iată că premierul României i-a păsat. Și dacă n-a găsit o soluție ca să ținem deschis sau să fie privatizat, ne-a ajutat ca să găsim soluție și asta e primul pas, că o să vă povestească ceilalți că mai sunt încă 2 pași pentru încă 2 categorii de oameni, și anume cei care sunt disponibilizați din rural și apoi salariații de la Pechim. Ne vom bate să obținem încă 2 programe și pentru ei ca să intre în acest program de reconversie. Dar iată, asta vă spuneam că premierul s-a plecat asupra problemelor oamenilor și ne-a ajutat ca împreună toată echipa asta care o vedeți aici, cu greutăți, cu neînțelegeri și mai departe, e important că până la urmă ne-am înțeles cu toții și am ajuns la punctul care ne interesează pe toți, să ajutăm acești 450 de oameni. Este o etapă, nu ne oprim aici, tot împreună va trebui să rezolvăm și celelalte 2 categorii de oameni, cei care sunt în rural, disponibilizații și salariații, dar asta vă spuneam, a fost o etapă importantă și fără fiecare dintre noi împreună nu s-ar fi putut realiza.